Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod de Minecraft. În episodul de azi o să ne jucăm Bed Wars alături de I'm Not a Deadhead. O să vă las canalul lui în descriere, nu mai face așa, frate. Doar ți-am zis înainte să începem filmarea. E ok. Haide să vedem. Haide, bagă. Bagă acum Bed Wars 2. Ok. Bun, ia, să se uite abonații tăi la mine. Dar stai că se bagă proștii ăștia în fața mea și nu pot să fac schema. Uite, aici e liber, dar nu mai am timp. Aoleu, dar se bagă toată lumea. Se bagă toată lumea în fața mea, nu pot să mă urc. Eu pot să sar din mapă, dar se bagă toată lumea în fața mea și mai enervează. No, bine. Eu nu te văd. Băieți, să știți că e un bug. Mă duc eu. Să știți că e un bug, băieți, pe Gamster, în care nu vezi oamenii, efectiv, nu vezi coechipierii. Dar cred că știe lumea. Că majoritatea. Așa și efectiv nu-i vezi și trebuie să te arunci în voi și după aia îi vezi. Da, nu e chiar așa ceva așa de rău. E că doar te arunci în voi. Ai 2 abonați, ce să știi, ăia 2 abonați ai tăi. Și eu care am 20. Dar ce, lasă-mă în pace cu abonații mei. Ce-ai tu cu ei? Dai cu hate? Nimic. Haide, tu pune măcar un strat de lână pe pat. Că vine White pe noi. Vine White. Ești hater. Vine White și face și te bridge. Oh my fucking god. Ok, au căzut și el, nice. Ok. Dacă poți să te duci să spargi patul. Da, o căzut foarte bine, a căzut. A căzut unul, dar celălalt nu. O venit și celălalt. Prietenul. Dar oricum, dacă n-are TNT, n-are cum să ne... O căzut de la speed bridge. Bă, aoleu, da, ai luat tu toate resursele. Dă-mi și mie, bă. Stai să-mi iau o așa. Am TNT. Vine. Aoleu, bă. S-a urcă. Bine și acum. Ce căcat? What the fuck? S-a urcat, e pe baza noastră, a dat bloc clutch. Unde? E acolo. O da clutch aici, unde vezi blocurile. Stai că mă duc aici și mă rog să... Gata, l-am aruncat în void, Să nu vină și celălalt. Hai că... Salutare, prietene, hai că vin să te bat. Salutare, prietene. Să-ți iei și tu kill message-ul, că n-ai un prestige. Na. Bă, să știi că n-au nimica pe pat, să știi. N-au nimica. Am făcut și 1000 de final kill-uri ieri. Am jucat cu Hyper Dogo și cu Hector. Na. Bă, nu face sponsorizări pe videoclipul meu. Bă, nu face sponsorizări la alți oameni pe videoclipul meu, da? Eu-ți fac ție gratis, bă. Bă, copile, tu nu înțelegi că sunt niște prieteni de-ai mei? Da, și, bine, Hector nu cred că are canal, dar Hyper are. Nu mă interesează, mă poți să zici de aproape oricine, numai că n-aș vrea să înjuri, frate, n-aș vrea. Poți să mai zici. Nu înjuri. Nu. Aoleu, era să cad în voi, că normal. Bă, băieți, mă știți pe mine cum cad eu în voi, mă știți. Da, eu de obicei mai înjur din când în când pe videourile mele. Păi da, dar eu nu prea... Tu ai canal de copii. E canal de copii, dar n-am înjurat pe un live care încă e, puteți să vă uitați, vine pe Green pe noi. Pe TikTok sau unde? What the fuck? Lag. Puteți... Deci puteți să-mi dați un follow și pe TikTok, că nu mă deranjează un follow pe TikTok. Câte straturi au ăștia, bă! Ohio. Nu! Am vrut să dau din ăsta. Ce te bat? Cu red. Nu accept așa ceva! Nu accept! Haide. Oh my god. M-a aruncat în void, foarte. L-am văzut cum te-a violat în fața mea. Ce, bă? L-am văzut în fața mea cum Bună, pentru videoclipul ăsta aș vrea și eu, să zic, ia zi tu un număr de like-uri care e posibil pentru mine. 2. Hai, să zicem 2.
Hai mă, 5, hai 5. Păi de-abia eu fac 5 like-uri, da, păi tu. Hai, 2. Bă, o să gen când o să fac live pe TikTok. Dar unde naiba au patul ăștia? Care? Bă, vezi că spoiler alert, vezi că e la patul nostru. Vezi că Red era la patul nostru. Da, și eu mă odeam pe ăștia. Nu, vrea să mă ardă. Vrea să mă ardă. Vrea să mă ardă. Nu, vrea să mă ardă. Te bate, fugi. Nu! Fă pot. Nu! Haide. Nu! Direct click. Trebuia să dai direct click. Nu, frate, nu. Trebuia să faci direct click, nu dar eu. Bun, haide că am revenit aici cu un meci. Un nou meci, să sperăm că câștigăm. Nu mai Gata. Eu am făcut videoclipuri în care mă duelam cu tine. Nu contează. Tu puteai să zici ce vrei. La, nu contează. Bă, nu contează. Lasă. Nu contează. Bine, hai că dau direct crash. Dar sper să nu-și pună ăștia. Păi nu contează, bă, că vin eu cu TNT, numai că e o problemă că nu te văd. Aoleu, fac. Băieți, m-am aruncat. Ce? Oh, nu mai am blocuri. Bă, ce ai zis tu acolo? Bă, dar eu nu mai am blocuri și era să-i Da. Era să sparg patul, tu înțelegi? Da, am dat fail la jump când mai aveam blocuri. mă interesează. Oh my god, și acum și-au pus Sunt din Ohio. Na, Ohio. Bă, lasă-o pe mine să le spar patul. Până te așteptam pe tine mă băteau. Bă, dar nu te duce. Nu, dar nu intra nici tu, stai! Le-am luat și eu, bine, le-am luat și eu. Trebuia să facem schema aia ca să le iau și eu și se numește split. Și le-am luat și eu. Bă, vină cu mine. Haide. Nu, vină cu mine la green, dar lasă-mă pe mine să le spar patul la ăștia. Ok, patul ăsta e a tău, dar tu îmi dai finalele. Ok. Sunt din Ohio. Na, Ohio. Vină încoace. Dar nu mai fugi, stai să-mi iau și o armură. Stai că ăștia s-a dus probabil pe aici și... Nu pot să click, am dat bloc laci. Am făcut direct click. Bun. Bă, ia blocul ăsta. Ce? Am zis să-i ia. Îmi sește o întrebare. Cine oare? Haide să... Nu-l bate pe băiatul meu. Nu, l-a bătut. Nu, pentru asta vei plăti. L-a luat. Eu fără finalul. Eu, dar vreau și eu niște finale, dacă știi ce zic, dar... nu peste, vreau și eu niște finale, dar... Mai iau și eu. Vină și tu pe mine. Bă, mă lași pe mine să mai iau și eu. Îți las patul! Îți lăsam patul dacă veneai. Nu! Să mănânci ăla, TNT-ul ăla. Dar tu ce crezi? Că efectiv, bro. Să mănânc TNT-ul, cum v-ai zis? Nu tu. Nu. Să mănânci TNT-ul! Grey? Sau ce? Da. Păi nu ești la Grey. Nu ești la Grey. Nu, dar mă urmărește. Aoleo. Help. Unde mă găi? Uite, i-am spart patul lui Grey, poți să iei final pe el. Alo? Da. Hai cum o să iau acum finalul. Ăla, vine la mine, ok. Bine că ai ales să te bat eu, nu dar Pro 1, 2, 3, 4, 5 și te bat eu. Nu buli. Oh my god, ce m-a speriat. Mamă, dai. Bro, ia-ți un net mai bun, că ai 5 ping. Ai 500 ping. Te
bun, ia-ți un net mai bun. E beleaua, am bubui tu. E beleaua. Oh, God, era să cadă. Ia-mă pe ăștia. O ping. Bă! Ce? Ce? Lasă-mi mie, patul, lasă-mi mie. Lasă-mi mie. Bine, hai că ți las eu. Dar nu știu unde naiba este. Bă, Cred că s-a urcat. Așa-i? nu știu, abar nu, lasă-mă în pace că mă duc să le spar patul la White. Bun, o să le spar patul la White. La White. La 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 la. Stai liniștit că n-ajunge înaintea mea. Că sunt fix lângă White și eu. Primește o întrebare. Băi, what the fuck, parcă White era lângă Pink. Bă, unde e White? What the... Băi, tu nu e spart patul la Pink. E spart Nu. patul la Aqua. La White. Aoleu, credeam că e spart la Pink. Mai înainte, când ți-am lăsat eu patul. Credeam Păi că e și- spart la Pink. Păi și la Pink i-am spart patul. Nu, nu e spart patul la Pink, e spart la Aqua. Acum mă duc eu și spart la Pink. Ah, ok. O făcut pod la mid. Brrr, mama, are arc. Are arc ăsta. Cine Pink-ul? Aha. Ce arc să mai aibă, mă, când e în spate să mă apată. Ce copil, Doamne ferește-mă, cel mai ușor meci din viața mea. Ăsta dădea cu arcul și era pe pod. Și i-am dat fireball. Ți-ai luat și tu Wither-ul? Da. Nice. Cam asta o să fie videoclipul de azi. Vă pup, băieți, pa!